Sala sporturilor din Pitești găzduiește mâine de la ora 11 un meci extrem de interesant din divizia la handbal masculin, între HC Argeș și liderul seriei CSM Oradea. Gazdele se confruntă cu probleme medicale, însă oficialii echipei speră într-o evoluție bună chiar și în aceste condiții. Mi-aș fi dorit să am lotul complet. Urmează un joc foarte important cu lidera seriei. Este echipa care n-are nicio înfrângere la ora aceasta. Sper să ne și recuperăm, să avem un număr cât mai mare și să ne mobilizăm exemplar pentru a scoate maxim din ceea ce se poate. Pentru argeșeni sunt importante mai cu seamă meciurile care vor urma, mai ales că vor conta pentru stabilirea ierarhiei finale în această serie.